hai căță, haide. Hai să vedem, hai, sus. Hai, și, hai, sus, hai. Hai, gura, așa, bravo. Hai, sus. Așa. Hai, într-o parte. Așa, bravo. Hai, acum tu singur, hai. Haide, hai, face. Haide. Hai. Haide, nu mai comenta, sus. Hai, sus. Așa, bravo, hai. Așa, hai. Haide. Așa, bravo, hai. Haide jos, hai. Haide, nu mai comenta. Haide. Ia uite ce am găsit eu aici. Ia uite ce cățele. Ia uite. Haide, vino aici. Haide, jos. Așa. Bravo. Hai, ne mai dăm o dată? Hai să ne mai dăm o dată. Eu primul, uite, hai să vezi. Hai, nu faci. Hai. Haide și tu. Bravo! Bravo, cățelul! Ce hau? De ce hau? Nu mai hau. Ia să vezi cum mă dau eu. Aici. Gata. Ups. Hai. De ce hau?